Vai de capul meu. Deci nu pot să cred așa ceva. Nu vine să cred ce facem. Deci suntem în trafic în China într-o mașină care se conduce singură. Ne e și frică să apăsăm pe aici pe butoanele astea că nu știm ce se poate întâmpla. Uite, acum accelerează. Accelerează prea mult. Accelerează prea mult, din punctul meu de vedere. Suntem și înspăimântați, dar și fascinați de ceea ce se întâmplă acum aici. Vai de capul meu. Iubire conduce prea repede. Păi merge cu traficul, iubire. Ia-ți fi se ține de mânere. Noi impunem pericol pe ceilalți participanți din trafic pentru că unii dintre ei n-au mai văzut așa ceva și sunt șocați și un domn vrea să filmeze. Mamă, ne filmează, vai de capul meu, te rog eu, tata, ai grijă. A trecut pe galben. A trecut pe roșu. A trecut pe roșu. A trecut pe roșu, nu vine să cred. Acum sunt și mai speriată. Am citit înainte să ne urcăm în taxi că suntem de acord cu regulile, nu avem probleme cu inima, nu avem hipertensiune, nu avem nu știu ce boli cunoscute. Senzațiile pe care ți le dă mașina chiar sunt puternice. De bine ce ne-am așezat, am fost invitați la o degustare de ceai, ceva frumos, tradițional, în care o să învățăm mai multe. De fapt, China despre asta este, deci nu poți să vii în China și să fii superficial. Țara asta are să ofere multe acum, nouă turiștilor. Treaba asta cu băutul ceaiului e nouă pentru noi. Noi ce făceam acasă era pur și simplu o fiertură. Deci miroși de 3 ori și după aceea începi să bei. Inspiri 3 secunde, expiri 7. Deci este și o meditație pentru respirație. Deci băutul ăsta de ceai nu e chiar așa că arunci acolo ceaiul și îl bei. Ce e important la un astfel de bufet, să nu vă aruncați să vă umpleți farfuriile până nu vedeți totul, ca să știți, după aia o să vă pară rău. A fost greu, recunoaștem, dar am ales câte puțin din fiecare și acum să vă dezvăluim prețul. Asta e oala cu stridii, Alex și-a luat genunchi de porc, acolo ai friptură de vită, creveții ăștia vor să fie făcuți, am luat legume, fructele. Totuși, să ne reamintim că putem să mâncăm stridii nelimitat și creveți nelimitat. E o doamnă care dacă nu te descurci să-ți desfaci stridia, îți desface stridia. Adică astea sunt condițiile aici în China. Așa că cine spune că nu ai ce mânca în China, se înșală. Ok. Aha. Ce? Probabil să faci infuzie. Like it? Like this? Nu. Poți să bei. Și să nu deschizi capacul de tot. Da? Asta vrea să explici. Are you doing like this? Like this? Ok. Not like this. No. No. Deci treaba cu băutul ceaiului, iubire, e știință aici în China. Învățăm și noi cum să bea ceaiul ca lumea. Premium, oricum experiența e. Ok, yes, ca să nu iei cumva frunzere în gură. Aha, yes. Deci pui ca un fel de protecție. Da, ca un fel de sită. Ok. La noi pui pliculețul, lași acolo în apă până să amărăște, scoți pliculețul și ai băut. Dacă ți amintești de el. Eu nu uit de plic și beau direct maxim amărare. Ok. Și acum punem asta. Ok. Și acum poți să bei deja cigă. Ok. Yes. Ok. Oricum, domnișoara e super de treabă, ne explică totul ca la proști, că nu e așa. Ok. Ok. Și de să ții de jos, că nu va fi fierbinte. Yes. Ok. Șeșe. Bun, și deci noi tot facem refil cu apa asta fierbinte pe Cred care că da. La mine arde. Trebuie să iei de jos. M-am făcut și eu că beau ca să poată să plece liniștită. Sper să nu vor pe mine. Și zis, atenție să nu știe că ăștia turiștii sunt mai sloppy. Să vedeți ce fază aici, de bine ce ne-am așezat. Am fost invitați la o degustare de ceai, ceva frumos, tradițional, în care o să învățăm mai multe. Totul o să se întâmple chiar aici. Ia să vedem ce domnișoara. Ok. He's the teacher. Profesor. Okay. Deci avem și un prof aici. Are you from? Romania. Romania. Yes. OK， 下面把所有的对话翻译成罗马尼亚通用的语言。Puteți vorbi direct, mai însist vorbirea voastră va fi tradusă în chineză în timp real. Ok, totul clar, mulțumim frumos. Are you bloggers? Yes. YouTube. YouTube. Okay, I like YouTube. Is this your first time in China? No, second time in China. Wow. Yes. Very cool. It's also called a gaiwan. The lid helps control the water with Gaiwan. and it keeps the tea warm. Gaiwan. It's a very common tool in Chinese tea culture. Okay, now let's imagine the gaiwan as a clock. The top
edge is 12 o'clock and the bottom edge is 6 o'clock. We'll hold it with our thumb at 12 o'clock and middle finger at 6 o'clock. Make sure to grip it gently to avoid burning your fingers. Okay, look at me. This. Aha. Deci vezi, nu e așa. After all the water is poured out, we can do 3 gentle nods with the Gaewon. This is called Phoenix 3 nods. It's not just a gesture, it helps ensure every drop of tea is released. Deci ceaiul ăsta se numește sprânceană de aur nobilă, ceva de genul, că seamănă cu sprâncenele umane, e auriu și noblețea ceaiului e ceva foarte Foarte calitativ. special, dar și calitativ. Deci prima etapă începe prin încălzirea cănilor de ceai și curățarea 然后我 acestora. 们跟着我 Ceea ce 的 noi 步 n-am 骤 înțeles 走就 niciodată 可以 cum 了， se 可以 face, 看 o să 向我。 vedem acum. Deci prima tură de ceai și de încălzire, de fapt, bei direct. Și este coșul de gunoi, cum ar veni, în care arunci apa. Știi că ceaiul suferă dacă îl pui la temperatură mare din prima. Și cana la fel trebuie să fie încălzită. Și uite, asta e mișcarea din poanie, așa, pentru a scutura de 3 ori. Am uitat cum trebuie să țin degete. Deci trebuie ca ambele recipiente trebuie să încălzite și după aia pui ceaiul. Now, let's put the tea leaves into the pre-warmed Gaewon. For ginger May, it's usually recommended to use about 3 to 5 grams, which is roughly a small handful. While the Gaewon is still warm, we'll shake it gently to enhance the aroma of the tea leaves inside. Hold the Gaewon with both hands and shake it slowly a few times. Hai, Asmin, să te văd. Vezi că e apă fierbinte. Facem amândoi odată, e bine. Da? 进行温杯级 Stați să vedeți acum zăpăceală că trebuie să punem apă fierbinte. 温杯节句就是先把热 Proful 水 ne-a 倒进 arătat, 盖 dar 碗或茶杯里，转动几下，让器具都被热水润 Deci 滑。 iubito, prima oară începem cu cea mică. 既能清洁器具，又能让它们 Pune până sus, e bine. 能更好的激发茶香。 Mai 翻 bun. 译成英文。 Se uită proful la noi, e bine. Prima oară trebuie să încălzim... First pouring hot water into the Gaewon and teacups. Okay. Swirling it around to make sure all surfaces are aia- moist. Then Deci pouring the toată water out. suprafața trebuie să fie încălzită. Am uitat cum. But also Yes, preheats okay, them, no problem. which helps to better bring out the tea's aroma Okay. when brewing later. Deci trebuie să 要 punem 快点 apă. 转手，要 nu e 快 bine.。Ține Hai, Asmin, că e probă de îndemânare acum. Aha. Deci trebuie să le Ok. rapid. 1, OK， 2, 3. N-a curs. 要转碗。 Aoleu, dar te frige un pic la mână. Oh. Okay, now rotate the Gaewon itself. Aoleu, dar ce frige. După aia nu 要 uita 3、 țâp, 4点 țâp, 头。 țâp. 对， Ai făcut? Yes. E foarte bine ceea ce facem deja. Iau de aici ceaiul. Ok. Și Lăsăm acum, și un pic înainte. Great, everything looks Se- good. Now let's move on to the next step. Ok, And lift the și lid to smell. 哎， mai, 要 mai, 用力一点， amestecăm bine, bine. și după aia miroși. Ia. 打开盖子闻一下香气， Mamă, dar 你会 miroase... 闻到花香， 啊 会 miere, 闻到 fructe, 蜜 ah. 糖香。 Mamă, ce interesant. Deci dacă miroși acolo așa neîncins, n-are niciun fel de miros, dar dacă miroși aici, ce bine ce miroase. Ok, Asmin, deci treaba asta cu băutul ceaiului e nouă pentru noi. Noi ce făceam acasă era pur și simplu o fiertură. Ok. Deci 记得要凤凰3点头。 e un întreg procedeu, mai bine, nu chiar așa. Nu m-aș mira să aruncăm și Remember ceaiul to ăla. do the Phoenix 3 nods while pouring. This De helps 3 make the ori. tea soup even and enhances the aroma. OK，试一下， Mamă, aveai rândul nostru. Bun. Deci punem 然 apă. 后快速的盖上盖子，然后倒掉旁边的那一碗 Punem 白水。 asta. Punem... No, no, no. No, sorry, yes. Și nu uita să arunci asta. Da, aruncăm apa. Could you show me the right way to do Ok, it? am aruncat apa. Punem capacul. Aoleu, Ia mi-e快 frică. Aoleu. Trebuie să ai... Așa. Very cool. Ah, No Așa. problem. OK， Exact. 好的，那我们继续。下一步我们 arde 是 și arde. Ok, arde dacă trebuie să ții exact de laterale, mă, no, frate. no, no. No. 3, 1, 2, 3. Deci trebuie să ai o OK. mișcare No. așa, gentilă. Nu scrieți. It's beautiful. One. This is It's 1, 2, 3. Aha, so you must do like this, like... 对。 Trebuie Like să faci din Phoenix. mână așa. Spune că se numește mișcarea Phoenix. Phoenix, deci așa e o zbatere. One hand supports the bottom of the cup and the other is placed in front. Left hand below, right hand above, okay? This way of holding the cup is not only elegant, but also prevents you from burning your hands. 用鼻腔吸气，腹部用力内卷，吐气的方式进行3次呼吸。 Inhale through your nose, then exhale by tightly curling your abdomen inward. Repeat this 3 times.
time to finish the tea in the cup. Let the tea soup stay in your mouth for a while, so you can fully taste the sweet and mellow flavor of ginger mei. Eu nu mă prea descurc la ceaiul chinezesc și mi-e și teamă de intake-ul de cofeină, pentru că am mai băut și cafea înainte. Dacă știam ce urmează, nu mai beam. Mie îmi place foarte mult ceaiul chinezesc. De când am venit, am început și eu să mă simt mult mai bine, pentru că la mine cafeaua nu prea are efect. Și îmi place foarte 这 mult să 次 beau 我 ceai.们要用am 12 秒 descoperit 的 acum. 时间。 Alex vrea să 那 ne 我们就 facem 用12秒的时 cainerie. 间来品这碗。好，我们要早晚要 Tea 快 looks 点， really nice. Oh. Let's take a moment to enjoy the Iarăși am aroma first vărsat before asta. sipping it. 要垂直转 O 弯。 să filmăm după aceea hârtia să vedem la care e eu curat. nu, tot nu. Translated. Rotate the bowl vertically. This way, the tea leaves can Ia uite, steep. mi-a dat proful Big Life. Perfect， You are perfect. Uite ce am făcut eu pe lângă. 擦 Ce 桌 Big 面。 Light mi-a dat proful așa instant. Da, deci chestia este că cu cât ori mai bine, cu atât arată hârtia mai curată. Așa arată la Yasmin. Stai să se vadă. Așa arată la mine a sărit mai mult astăzi, ce Mai drept. bine că Și tu așa arată ești la proful. nativ. La Eu proful. sunt cu cafeaua. Deci miroși de 3 ori și după aceea încep să bei. După aia de 7 ori expiri. De 7 ori Inspiri 3 secunde, expiri 7. Deci este și o meditație pentru respirație. Deci băutul ăsta de ceai nu e chiar așa că arunci acolo ceaiul și îl bei. Ne place că proful e super dedicat și ne explică fiecare detaliu și acum am înțeles și noi mai bine că am spus să bei ceai, e o experiență în 也是 sine. 红茶的起源。中国 Noi 为 nu 什 știam 么 asta 它是 până 红 acum, 茶？ sincer. Mie a început să-mi placă mai mult decât băutul de cafea, dacă nu trebuie, sincer. E mai simplu să bei cafea, atât pot să vă spun. Da. Yasmin se pare că are nevoie de niște deserturi ca să poată să-și revină, pentru că la ceaiul e prea mult și a luat-o pe Să nu se, amețeală. eu mi-am făcut ceaiul.对 Trebuie să... 对， Ai 可以 de... 可以，OK， Hai să te vedem, nicio 要 presiune. 快，哎，需要 Repede, 快速 iubire, 的 când mergi, repede. Ar și era... Hai, de repede, repede, 翻译 repede. 成英文。 Asta e toată șmecherea, să-ți scapi repede din ceașca aia ca să nu te mai ardă, știi? Tot nu mi se iese. Și aici e prăjitura pe care a adus-o pentru că Uite ce am făcut aici. Deci eu sunt student aia pe care nu o vrei la clasă. Deci, iar Alex e tocilarul, nu mă așteptam. îmi place super mult experiența și mă simt foarte bine. Degustarea de ceai, care de fapt a fost o trecere prin istoria Chinei, care de fapt a fost un ritual și ceva absolut deosebit, s-a încheiat. Nu știu, zi-mi tu ce părere ai în momentul de față. Inițial oamenii de aici ne-au spus că o să participăm la o petrecere a ceaiului, așa a fost tradus, era tea party, adică un fel de ritual al ceaiului. Am crezut că o să ne învețe pur și simplu cum să facem o cană de ceai, dar totul s-a transformat într-o lecție foarte valoroasă, cu multe detalii, nu numai despre ceai, dar și despre istoria Chinei și tot felul de modalități prin care ceaiul poate fi folosit pentru a-ți exprima păreri, nemulțumiri, adică am învățat Mesaje foarte... ascunse, mi-a plăcut cu mesajele ascunse. Am învățat foarte multe lucruri. Primul ritual a fost cel al ceaiului chinezesc, care se face în 7 pași, adică bei 7 căni de ceai, fiecare cană semnificând o anumită purificare mai întâi a trupului, apoi a sufletului, Da, mă rog, e ceva o de întreagă genul ăsta. circulație a energiei, adică se duce departe rău de tot, nu e doar așa că bei niște ceai. Și după lecția asta ne-a spus modalitățile prin care poți să exprimi nemulțumirea sau mulțumirea față de ceai. De exemplu, ne-a spus că sunt 3 obiecte ale setului de ceai: cerul, umanitatea și pământul, ceva de genul ăsta. Cerul este capacul, pământul este jos, da, farfurioara, și umanitatea este centrul. Da, râdem că se uită profesorul la noi și el ne-a zis să ducem mai departe învățăturile și de aia asta facem și aici, da? Și dacă vrei să-ți exprimi nemulțumirea într-un magazin, cumva că etica lor nu e bună sau ceaiul nu e bun sau ești nemulțumit de ceva anume, separi toate obiectele, le înșiri așa pe masă capacul. Deci să nu faceți asta nici măcar din întâmplare, pentru că este o ofensă majoră pe care puteți să o aduceți unui business. Eu o să fac acum o exemplificare rapidă, fără să ne vadă cineva. Deci le lași așa piesele, în ordinea asta, mic, mediu, mare. Deci dacă le-ai lăsat așa pe masă, e mare problemă.
Deci, în momentul ăla e mai rău decât dacă ai înjurat pe cineva. Da, înseamnă că oamenii au făcut ceva împotriva cuvântului lui Dumnezeu, ceva de genul ăsta. Dură, Înțelegi? deci e dură. Da. Și am mai învățat încă o modalitate de a comunica prin setul de ceai, și anume, dacă ne spunea că regii pe vremuri, ca să-și gonească dacă era cineva care nu era sau, bine primit la casa regelui, făceau așa cu ceaiul, la modul pleacă-mă de aici, pleacă de aici, dar subtil. Subtil, că probabil dacă nu înțelegeai ce spunea acolo, era mai puțin subtilă comunicarea. Da, deci cam asta a fost o lecție foarte prețioasă și vă recomandăm, dacă aveți ocazie. Noi n-am știut, noi pur și simplu veniserăm să bem o cană cu ceai. Recunoaștem că am comandat cel mai ieftin ceai din meniu pentru că habar n-aveam, adică recunoaștem că nu știm să apreciem sau nu știam să apreciem atât de mult cultura ceaiului. Bine, ce am comandat a fost bun până la urmă, dar ne-am pricopsit și cu o lecție. Foarte, foarte tare, de istorie, de ceai, de fapt China despre asta este, deci nu poți să vii în China și să fii superficial. Bun, țara asta are să ofere multe acum, nouă turiștilor care trecem pe aici, însă istoria acestei țări este una foarte bogată și ceaiul se pare că a incorporat, să zicem așa, înglobat istoria prin acest ritual. Deci un moment foarte fain de care ne-am bucurat aici. Eu chiar m-am relaxat, vă spun sincer. Eu vă spun sincer că nu m-am relaxat deloc, pentru că lui Alex îi venea cumva firesc să facă toate mișcările din mână cu ceaiul. Eu m-am ars la deget, după aia am vărsat peste tot ceaiul. Vezi că ăsta e ceaiul pe care îl beau fetele, iubire. E cel cu petalele pe care le atingi frumos și... Deci avem multe povești acum, dar vă lăsăm să le descoperiți și voi. Și ce mi-a mai plăcut că domnul, nu știu dacă erau cuvintele lui sau îl ajuta inteligența artificială, dar făcea niște analogii foarte frumoase, cum că ceaiul e mai întâi amar ca viața și după aia pe măsură ce treci prin viață se îndulcește dacă ai răbdare și iei totul cu calm și cu optimism, adică a fost o poveste. A fost o poveste și o analogie foarte frumoasă, că la început, în prima ceașcă de ceai, e foarte dură și foarte intensă aroma și trebuie să lași foarte puțin apă și să bei, iar spre ultimele ceaiuri preparate din același conținut, trebuie să lași mai mult ceaiul, să-și ia mai mult timp aroma și astfel va fi mai dulce. Iar cea de-a 7-a ceașcă de ceai vă lăsăm pe voi să o descoperiți când se bea și cum se bea. Este parte din ritual și mi s-a părut foarte drăguț și finalul acestuia. Salutare, oameni buni și frumoși din Chengdu, China! Vom încerca acum o experiență pe care nu o poți face în altă parte decât aici. Vom comanda un taxi care se va conduce singur, fără șofer, da? Deci o să ne lăsăm viața mâinile tehnologiei și să vedem cum se va descurca. Noi, sincer, avem niște emoții destul de mari. Nu știm ce va urma, dar hai să vedem cum va ieși toată experiența asta. Am comandat și deși distanța e foarte mare, e incredibil că prețul e de doar 11 yuani, sub 10 lei, nu știu, 8-9 lei, ceva de genul ăsta, Doamne. Păi da, iubire, că nu mai plătești șoferul. Merge singură mașina. Păi și tehnologia nu costă? Costă, dar se pare că va costa mai puțin. Hai că vine. Mamă, ce încet vine, uite, a început să semnalizeze. Hai. Vai de capul meu. Băi, incredibil. Aoleu, să nu calce pe femeia asta. Nu pleca. Nu! Alo, stai. Alo. Hai în spate și centurile direct. Cum deschizi? Nu știu. Aoleu, a primit instrucțiuni. Doamne, noroc cu oamenii ăștia că ne-au ajutat. Hai că am băgat codul. Vai, thank you! Vai, bună ziua, să trăiți! Hai că ne-am urcat. Ok. Pune centură. Pune centura prima oară. Hai să vedem dacă pleacă cu noi. Doamne. Vai de capul meu. Vai de capul meu. Deci nu pot să cred așa ceva. Deci nu vine să cred ce facem. Deci suntem în trafic în China într-o mașină care se conduce singură. E incredibil. Ne e și frică să apăsăm pe aici pe butoanele astea că nu știm ce se poate întâmpla. Suntem aici, cum să vă zic, înțepeniți. Uitați-o ce bine conduce. La semafor corect, a frânat, acum a plecat. Uneori mai accelerează destul de brusc și asta ne sperie. Dar per total înțelege traficul, adică ține banda. Uite, acum accelerează. Accelerează prea mult. Accelerează prea mult, din punctul meu de vedere. Da, suntem și înspăimântați, dar și fascinați de ceea ce se întâmplă acum aici. E clar,
nu pot să zic că e o metodă de transport pe care am utilizat-o zi de zi. Am vrut să vedem cum este experiența. Ia că aici mai are ceva frână de bus. Vai de capul meu, iubire conduce prea repede. Păi merge cu traficul, iubire. Ia se ține de mânere. Eu vă spun sincer, sunt mult mai relaxat decât am fost atunci când am mers cu acel șofer în Thailanda, care știi că era băut sau avea ceva nasol și am zis că ne prăpădește. Mașina asta, de bine de rău, are tot felul de senzori și zicem noi că nu are cum să rateze lucrurile atât de tare. Adică s-a asigurat, uite, a făcut acum semnal că vrea să intre pe altă bandă. Vai de mine, nu pe podul ăsta. Vai de capul meu. Aici sunt informații despre cursă, cu ce viteză mergem, cât mai avem până la destinație, cred că vreo 8 km, vreo 19 minute de stat în această mașină, în care Iasmin este foarte confortabilă, îi tremură și genunchii de curând. Nu, deci eu tremur rău, tremur foarte rău. Nu știu, chiar nu mai râde, serios. Nu, chiar nu e amuzat, chiar mi-e rău. E bine, te relaxează, uite, deschidem un pic geamul și o să fie. Nu vreau să deschid niciun geam, să urlu, să oprească cineva cursa. Că nu știu nici cum să opresc cursa, că dacă ați văzut ne-au comandat alți oameni pentru că n-am reușit, nu avem număr de China și mă rog, a fost mai complicat și ei au mai multe informații și știu mai bine cum să oprească cursa și da. Să ai liniște, se descurcă de minune. Robotaxi, doar aici în China, ne bucurăm de această experiență. Acum suntem într-o zonă de ce accelerează în halul ăsta? cu trafic un pic mai mult, vede că poate să prindă semaforul bine și cred că știe exact unde poate să se orienteze. Și când schimbă benzile, dă semnal, se asigură, m-am uitat eu în oglindă, adică merge foarte corespunzător, să știi. Vai de capul meu. Unele accelerează pentru că vede că în față este liber și vrea să ne ducă și pe noi niște condiții de trafic. Uite, aici văd că se strânge banda, că e galben și ea este corectă, vezi? Da, este corectă, dar aș vrea să nu mai accelereze atât. Da, adică a văzut acolo că se ducea banda, că trăgea banda galbenă la o parte, că uite sunt ceva reparații în față și a respectat regula de circulație. Nu ni se pare foarte distractiv și faptul că mulți oameni din jurul nostru nici nu bagă de seamă că noi nu avem șofer și totul decurge foarte normal, adică n-am văzut ca cineva să se uite așa ciudat la noi. Mie nu vine să cred că noi suntem în trafic și oamenii ăștia de lângă ori n-au observat că noi suntem fără șofer, ori uite, stai că omul ăsta a observat. Yeah. Da, ăștia de lângă stau și butonează pe telefon și Nu știți. Se uită că n-avem șofer, de-aia se uite și Hai de capul meu. Dar eu mașina asta aș făcut-o fosforescent, nu știu, aș făcut-o cu un roșu, cu ceva, ca să lumea să știe, în pana mea să se ferească. Pentru că aici în China conduc destul de nebunește. Și mi se pare că nu e suficientă atenție la noi. Ăștia de lângă nici măcar n-au observat. Bine, ar putea să-i pună un semn la cu școala. Nu știu, ceva, noi nu avem niciun semn, suntem efectiv într-o mașină în care dacă tu nu te uiți la volan, nu observi că nu ne conduce nimeni. Ia, ăștia de lângă, uite și tu, își face părul, n-ai nicio treabă. Nenea, tu nu vezi că n-avem șofer? N-au observat. Nimic. Vrea să filmeze nenea de lângă, e șocat. Doamne, noi îmi punem în pericol pe ceilalți participanți din trafic pentru că unii dintre ei n-au mai văzut așa ceva și sunt șocați și un domn vrea să filmeze acum. Dar n-am mai apucat, că noi suntem mai rapizi ca el. Ne mișcăm prea repede. Mamă, ne filmează, vai de capul meu, te rog eu, tata, ai grijă. Noi ne așteptam pe aici să fie poate un pic mai multă uite mizerie. cum s-au băgat ăștia în fața noastră. Da, dar Deci mașina s-a are băgat senzori. pe colț, efectiv. Da. Asta e problema, ți-am zis, nu neapărat mașina, dar ea e înconjurată de trafic. Da. Că dacă am fi doar noi și am conduce, n-ți dai seama, e o zonă, suntem în real life. Asta e problema, că uneori șoferii chinezi sunt mai agresivi în manevre, dar mașina, eu zic, că are senzor pe toate colțurile și vede când se întâmplă ceva ciudat. Spuneam mai devreme că ne place că e curat aici, peste tot pe unde am intrat în mașină, adică arată foarte civilizat. Mai ales e foarte curat la șofer, pare neutilizat scaunul șoferului. Mamă, deci s-a băgat mai devreme un motociclist prin fața mașinii și a frânat. Eu dacă eram la volan, nu știu dacă îl vedeam și frânam, că l-a văzut din lateral. Nu, dar eu dacă aș fi fost motociclist și știam că mașina asta e cineva care
Adică nu e nimeni care conduce, m-aș fi asigurat. Deci s-a băgat, a făcut o curbă, efectiv am crezut că intră în noi. Da. Deci, Și a luat-o cumva, adică și dacă ai senzori, a luat-o pe la afară, așa, s-a băgat foarte strâmt. Adică, de v-am zis că mie mi-e teamă mai mult de ce se întâmplă în jur, că oamenii nu cred că sunt conștienți că noi ne bazăm acum pe niște senzori și nu avem, nu știu, nu mai am cuvinte, oricum. Ziceam că ar fi bun momentul pentru o plasare publicitară, dacă ar fi ceva care să te relaxeze, știi, ai rău de mașină, ai anxietate, ai palpitații și mi-ar da Alex o pastilă și de ce ai emoții, iubită? E doar o mașină care se conduce singură, ia un sedativ, nu știu ce. Iubitule, ce bine, mă simt mult mai bine acum, o cursă extraordinară, nu știu, ar fi mers o plasare. O cursă epuizantă pentru ea. Deci nu mai pot. Cred că am consumat 2000 de calorii în cursa asta. În primul rând că am transpirat în ultimul an, continui să tremur. Da. Prima cursă noastră cu un robotaxi. Deci uite cum tremur, uite de puțin cum tremur, nu mai pot opri. Iubirea mea. Te duc undeva de aici să te lasă-mă în pace. Ia un sedativ. Ia o pastilă cu ierburi aromatice. S-a pus iar verde, iar începe distracția. Știe, mă, iubire, drumurile, pentru că s-a fost antrenată pe aici. Întotdeauna se trage pe prima bandă din dreapta ca să nu încurce traficul. Mamă, sper că îl vede și pe și ăsta acum cu iarba. pune frână. L-a văzut, mă, iubire, stai. Vai de capul. Iasmin a pus frână aici în spate. Deci... Vrea să ajungă la pedale. Da, experiența jur. Mie mi se pare foarte faină. Eu încep să am crampe. Vai de capul meu. Mamă, dar uneori se trage așa foarte brusc de pe se trage bandă pentru pe că a alta. văzut că venea o mașină. Vai și... de capul meu. Dar ți-am se asigură. Totuși se comportă ca un șofer normal. Deci noi am mers cu șoferi care conduceau mult mai prost de atât. Și ți-am să mă uit în oglinzi când face manevre că e liber. Robotaxi. Acesta este viitorul. Călătorește alături de noi în siguranță. Numai în China. Ia uitați-vă, este și politicoasă mașina noastră. Deci cineva a dat semnal că vrea să se bage în față și l-a lăsat. Poate îi dă și flash-uri, poate îi dă... Auzi, dar stai așa. Ia spune tu, până în momentul de față, n-ai claxonat cineva că am condus irresponsabil? Nu, pentru că noi conducem ca un om. Păi și atunci? Nu ne-a claxonat nimeni, n-a zis nimeni că suntem în neregulă, nu și-a dat nimeni seama. Exact, nimeni nu și-a dat seama, asta e chestia. Că nu avem șofer. Ia, 2 secunde, o secundă, n-a forțat semaforul, a trecut pe galben. A trecut pe roșu. A trecut pe roșu. A trecut pe roșu, nu vine să cred. Acum sunt și mai speriată. Credeam că respectă. Iubire, când am intrat în intersecție era verde. Mai erau 2 secunde. Deci a fost ok. A fost la limită. Am citit înainte să ne urcăm în taxi că suntem de acord cu regulile, că nu avem probleme cu inima, nu avem hipertensiune, nu avem nu știu ce boli cunoscute și că nu avem peste 70 de ani. Deci, senzațiile pe care ți le dă mașina chiar sunt puternice. Adică o cursă din asta face că tu mergi la un roller coaster într-un Disneyland. Adică... Nu, e mult mai rău decât roller coaster. Sincer, acum sunt pregătită pentru liftul terorii. Ăla din Disneyland, ăla de nu înțelegi nimic. Da, e o experiență faină și eu am niște emoții, vă spun sincer, dar nu sunt neliniștit că ceva neregulă se poate întâmpla, pentru că mașina per total merge încet și cel mai ok lucru e că la semafor, uite, se aliniază frumos între benzi, nu face nimic în Mai avem deci intersecția asta și încă una și ajungem. Și ai scăpat, poate vrei să spui. Curse pe cinste, unde vă lăsăm și un ciubuc. Ia, fii atent. Zice că ne ducem parcare, că nu poate... Aha, zice să nu apăsăm acum pentru că încă nu-ți da centura jos încă. Da? Cred că acum merge, gata. Hai că am ajuns cu bine la destinație. Nu, eu am ajuns mai slabă cu 3 kg. Hai că ieșim pe la tine pe acolo. Hai. Ia uite, s-a deschis ușa. S-a deschis ușa. La revedere, mulțumim! Zi frumoasă! Ne-ați dus în condiții de siguranță maximă. Zi Așa frumoasă! evitam să te dai la o parte. Dă-te, iubire! La revedere! Mulțumim pentru cursă, să trăiți, o zi bună!
Am ajuns într-un mall să mâncăm și, așa cum bine știți, în China mâncatul e o experiență în sine. Deci suntem la un bufet unde o să vedeți ce avem pregătit și vă spunem la final pentru ce cost. Eu zic să păstrăm suspansul și dacă vreți, până vă spunem noi prețul, încercați să ghiciți și vedem dacă vă apropiați. Lăsați-ne un comentariu, nouă sincer ne este super foame, deci am venit pregătiți pentru acest moment, așa că hai să vedem cine au pregătit oamenii ăștia pe aici, pentru că sunt super curios. Hai! Tocmai ce s-a făcut plata și a fost super de treabă tipul ăsta de lângă Yasmin. Pare a fi patronul sau cineva super implicat, a venit, ne-a arătat totul, chiar a fost proactiv alături de noi ca să putem să accesăm totul, mai ales că am primit și un discount, din ce mi-a spus Yasmin. Am mai avut 6 lei discount, că am făcut din mini-aplicația, din WeChat. Am descoperit o nouă șmecherie aici, în China, o să vă învățăm imediat cam cum se face. Ei sunt foarte simpatici, că vorbesc în permanență cu noi într-o chineză absolut fluentă și noi dăm din cap, zicem da, she, viața merge înainte, știți cum e? Uite și aici ne-a... Yes. Ok, hot pot. Okay. Pure hot pot or Barbecue, hot pot. Yes, hot pot. hot pot, spicy and Yes. mix. Mix. E super simpatic domnul ăsta. Nu prea știe engleză, dar ne înțelegem. Și ne-a dat și colțul ăsta frumos. Yes. Ok. Ne-a dat și colțul ăsta frumos aici, uite, cu vedere pe două laterale. Abia așteptăm să se lase lumina. Nu așteptăm să se lase lumina, că avem timp limitat aici. Dacă se Cât timp avem? Nu știu, habar nu. Cred că până la... Nu, cred că avem 3 ore jumate, ceva de genul ăsta. Uite, ăsta e hotpotul. Deja ne-a fost adus și o să... Ne pun apă. Apă, da, bine apă. Nu e chiar apă, e un fel de... Păi nu, că baza e deja, va pune lichid, nu Am știu. înțeles. Da, și uite, asta este grăsimea aia de gâscă, cu condimente, cu piperul ăla care îți rupe gura. Și noi acum mergem să... Ia uite, ia. Adică totul, deci așa de repede se mișcă că nici n-a pus să filmezi. E foarte tare că aici e experiența și de regiune, adică ai hot pot-ul, dar ai și seafood și deserturi, e bufet. În multe locuri ori e bufet de hot pot, ori e bufet cu seafood. Corect. Aici ai de toate, și cu carne de vită, și cu hot pot, și cu grătare, cu de toate. Foarte tare. Deci noi acum am lăsat hot pot-ul să se prepare și mergem Nu uitați, să... Da. între timp să lăsați comentarii cât costă. Și până spunem noi, vedem... Yeah. Acum am lăsat hot pot-ul să se facă și ne mai alegem lucruri. Ce e important la un astfel de bufet, să nu vă aruncați să vă umpleți farfuriile până nu vedeți totul, ca să știți, după aia o să vă pară rău. Mamă, ce tare e, inclusiv alune, noodles din ăștia, ciuperci, de toate, adică nici n-am cuvinte care să ți le pui în descriu. hot pot. Toate astea sunt de hot pot, ciuperci. toate sunt de uite hot câte pot, da. ciuperci, uite. Dar e bună varietatea asta, Mamă, sincer. deci dacă mergeam la hot pot, oricum dădeam atâția bani și n-aveai toate lucrurile astea. Clar. Wow, și ăsta tot de hot pot este, da. Ia uite ce interesante sunt și ciupercile astea, nici n-am mai văzut așa. Deci ce interesante sunt astea, ca un fel de ghiocei așa. Da, astea tot de hot pare a pot. fi fasole mungurită, dar un pic mai mare, vezi? Deci nu sunt munguri ăștia mici de fasole, ci sunt un pic mai mari. Aici, la zona de fructe de mare, poți să ți le pui și în hot pot, o parte din ele, adică, de exemplu, creveții, și celelalte lucruri le poți da bucătarului să ți le gătească. Uite pe doamna ce pofticioasă e cu Good. broscuțe. How. Îi place doamna broscuța. Uite, Ea că pentru astea asta a sunt- venit. Da, sunt picioarele de broscuță. Scoici de toate genurile. Uite, astea sunt Saint-Jacques, dacă bine am reținut. Aici sunt niște calamari micuți. Caracatiță sau calamar, nu, asta e calamar. Oricum îmi place energia de aici. Deci oamenii sunt așa pe... Și aici comanzi pizza. Au și pizza! Da. Wow. Deci, eu când v-am spus că în China să mănânci o experiență, Doamne, deci nu știam că avem și pizza. Băi, eu vreau să-mi iau și o pizza. Deci chiar acum sunt un pic confuz, nici nu știu ce mai vreau să comand. mie mi-a trecut foamea. Nu, te rog, nu. Vezi că pe dreapta ai ratat vitrina de deserturi. Dar Ia uite aici ce faceți? Iei oala cu stridii și cu... nu înțeleg. Păi hai să vedem, că o să, probabil cineva o să comande. Cred că e bine, îți iei o oală din asta și o pui la tine pe masă și se va fierbe și se vor deschide. Cred că asta e experiența. Aha. Uite, doamna asta, vezi, o ia de-a gata, să uite ce conține. Sau poate
Urmează să le facă. Nu știu, hai să vedem. Atenție, aici avem și vitrina cu deserturi, micuțe așa, colorate, dar pe mine nu prea mă Dar tentează. sunt că am- puține, pentru Da. că mai sunt deserturi, mult Da? mai multe deserturi. Ok, pe mine mă tentează cel mai mult vitrina cu berea, cu vinul și cu fructele, să nu exagerăm. Înghețată. O înghețată pe care poți să pui și diverse toppinguri. Mamă, Aici. asta este barul barbecue, nu? Mamă, și miroasea condimentele super bune. Dar noi cât timp avem? Că pierdem timp. Nu știu, hai să filmăm și să dăm drumul la treabă că... Ia uite, Yasmin, fii atentă că băiatul îi face un steak Ce? aici. Wow, uite ce steak îi face tipul ăsta. Ah, poți să-ți iei și super steak, da. Wow, Cere și o bucată din aia. un super steak. Super steak. Ok. De unde ți le iei? Nu știu, pe le scoate de acolo, că le marinează. Fii atentă. Ah, zici tu că vrei una. Hai că zic și eu încă îmi plouă în gură. Important este să ne uităm ce fac oamenii. One. Ce? Pentru că noi dacă nu știm, Half. Half. Adică să fie așa și așa făcute, am zis, nu prea. sau jumătate de bucată, nu știu ce e. Ah, ok. Domnul care ne-a introdus e peste tot, deci zici că e omul omniprezent și e foarte de ajutor așa și foarte implicat, chiar tot respectul. Eu cred că noi mai bine ne mutăm aici, pentru că e atâta mâncare încât efectiv nu ai cum, adică n-ai cum, nu? Da. Deci mai ia disperare, uite și păstăile alea ce bine arată și peștele, dar ce să mai mănânci peștele ăsta când îți faci acolo friptură Am și... dat o comandă la friptura aia, eu te porcul ăsta, mamă. De cred că fiecare e dată banal. când faci o alegere, renunți la altceva, deci pe mine asta mă doare. Uite și aici n-am apucat să filmez, uite bufetul ăsta cu carne, cu fripturi. Ce ai mai găsit bine? Eu mai știu! Uite, are și rață. Uită-te cum arată fructele astea, Ia. pe bune. Știi cum arată fructele astea? Cum le vedeai în oraș, de ne luau nouă mereu ochii și erau super scumpe. Știi că Exact. de-aia n-aici n-am cumpărat. Cred că doar pe 2 bucăți de pepene în oraș dădeam atâția bani. Da. Hai Încă să nu v-am arătăm spus și- cam cât costă, dar atenție, la fructe o să găsiți și castraveți, da? Știți Și că- roșii. Da, și roșii, da. Hai să arătăm și barul. Hai și barul. Avem aici și sushi, mă rog, variante de sashimi. Yasmin se grăbește, mă trage după ea, haide că a dat foamea aia mare noi. Ia uitați ce se pune pe mesă. Wow. Și atracția zilei, avem aici un frigider plin cu băuturi răcoritoare de toate genurile. Și bere. Bere, Doamne, Budweiser deci m-am și- entuziasmat așa tare, nu știu, dar m-am entuziasmat. Să nu credeți că beau foarte multă bere. Dar totuși, mai ai și suc de cocos, lapte de cocos și vinuri. Vin, da, uite, și ai lăsat aici la aerisit. am văzut că ei mereu recomandă chestia asta, nu știu ce-o fi, poate vin de orez, dar e prea mult pentru noi. Și mai ai și Ceai, sucuri din astea draft, vărsate așa, Da. plus iaurt. la dozator. La dozator și înghețate. Bine, hai, papa! Hai, poftă bună! Nu știu dacă s-aude sfârâitul până aici microfonul, pentru că mi-a făcut vită din asta. A fost greu, recunoaștem, dar am ales câte puțin din fiecare și acum să vă dezvăluim prețul. Nu o să vă vină să credeți. 55 de lei de persoană, de fapt cred că a fost sub 55 de lei, am avut și un discount, dar pentru toate astea, în condițiile în care bufetul e nelimitat și ați văzut ce poți primi, plus un păhărel de vin, cum vi se pare? Erați pe aproape? Mie, sincer, mi se pare incredibil. Adică am mai fost și eu pe la niște branchuri pe la hotelurile din București, unde prețul era mult mai mare, iar oferta, din păcate, era mult mai mică. Deci ce e aici este paradis. Hai că ne fierbe oala, iubire, treci la gătit. Eu aoleu, de ce cu ți-am ce adus și începe. aici, fii atentă, că asta e din noutate. Asta e oala cu stridii, deci înțelegeți, Alex și-a luat genunchi de porc, acolo ai friptură de vită, creveții ăștia vor să fie făcuți, am luat legume, fructele, deci eu sper, îmi doresc din suflet să ajung până la fructe, pentru că arată super fresh. Așa că încerc să-mi planific stomacul, să zic așa. Cu cap toată strategia de mâncare. Eu așa am văzut la vecinii noștri că fac, își umplu masa cu alimente și apoi mănâncă. Și de asta am crezut că e cel mai bine să facem și noi așa, ca să mai facem drumul nostru. Deci n-am umplut așa de calici. Bine, noi am anticipat când mâncăm, adică planul e să mâncăm totul. Vă arătăm la final ce a rămas, ca să ne facem promisiunea. Hai, poftă bună! Pot să vă anunț că vita e foarte bună. Am mâncat și în Japonia. Bine, noi, sincer vorbind, noi nu suntem mâncători ăștia de
vită de nu știu de care, de vinul de nu știu de unde. Tomahawk, și alte- Wagyu, Kobe. Nu, mâncăm ce prindem. Și Dar e apreciem bun. ce e bun. Da, și e foarte bun. Ia Că Ibrea, hai e să dau și vită de- românească, că e vită japoneză. Fă, Ia, frate, hai, eu e sunt. bună. Adică Eu- pentru cât plătești, e mega bună. Nu, glumeam, eu sunt expertă, dăm. Ia. Îți zic eu din ce parte a vitei e. Hai. Are și un sos de piper. Am spus că E vreau. porc, mă. E bună vita asta care e porc. Și noi ne dădeam experți și după aia să ne zică, doamna, e bun puiul. Dar hai serios, cum e? E super fragedă, nu mă așteptam, am simțit textura din prima. Chiar e bună. Și îmi place că începe așa să se vadă un pic apusul. Mă rog, aici apusul nu prea sunt așa clare. E așa în atmosferă un pic de putre, așa un pic de ceață. Dar asta e frumos, că ai și vederea asupra orașului. Adică chiar e o experiență premium, sincer. La cât plătim. Am găsit și genunchiul ăsta de porc. Partea bună este că mâncarea nu e de duzină așa, făcută în cantități și doar atât. Și are gust, și are gust bun. Serviciile sunt foarte îngrijite, adică îți debarasează masa dacă ai consumat ceva de pe farfurie, tocmai ca să te simți mereu răsfățat și băgat în seamă cumva. Asta ne place întotdeauna în China, că deși ne văd că suntem turiști, niciodată nu ne-am simțit neglijați, ba dimpotrivă. Am văzut că și-au dat tot interesul să ne simțim foarte bine. E super bună mâncarea, inclusiv ce am gătit la hot pot. Dar la hot pot toată treaba e și sosul pe care îl faci după. Eu mi-am făcut un sos cu pătrunjel, usturoi, ulei de susan, ulei de chili, ceapă verde și carnea pe care o gătești în hot pot, care din fericire nu e atât de picant. O dai prin sosul ăsta. E super bun. Mai avem și oala asta, dar ne mișcăm bine. Eu mă toți bat cu genunchiul ăsta de porc, am găsit și niște moduva aici în interior. Mâna sus, că îi place moduva, ia uitați-o. Oh, uite, e bine. Hai că ți-o dau ție. Atâta, pune jumate aici. Hai. Păi și e bună? Nu doar măduva de vită se mănâncă, orice măduvă. Nu zici tu că e bună să Cam amăruie, cam grasă. Nu-mi place. e bună. Am mâncat tot. Cred deci că e a mai rămas bună doar măduva de vită. Ce mai clar, da. Dar și asta de porc, eu mănânc orice fel de măduva. Doamna se ocupă de noi să le facă și refilul la hot pot. Yes, ce. M-a văzut. Ne dă mânuși, nu? Și uneori poate să-ți dea și șorțuleț. Iasmine ar fi Dă-mi fost sosul folositor. ăla. Eu am crezut că mi-a dat șorțuleț, că am dat pe mine. Dar nu mi-a. Mi-a lăsat Iasmina în jumătate de stridie. A fost foarte bun. Dar totuși, să ne reamintim că putem să mâncăm stridii nelimitat. Și creveți nelimitat, dar și o doamnă care dacă nu te descurci să-ți desfaci stridia, îți desface stridia. Adică astea sunt condițiile aici în China. Așa că cine spune că nu ai ce mânca în China, se înșală. Sau n-a căutat suficient. Recunoaștem că și noi prima dată când am fost aici nu prea știam cum să găsim locațiile, n-aveam harta care trebuia și așa mai departe. A fost complicat. Dar acum, odată ce știm secretul, nu e un secret, căutați AMAP. Ia. No, ok. No. Ok. Doamna a venit să mă întrebe dacă trebuie să intervină. Dar un e cuțitaș așa cu care bagă în stridie. Uite, filmează-mi aici stridia. Ia. Deci la mine e deschisă. Deci, cum spuneam, harta se numește AMAP și acolo puteți să butonați. Eu am găsit locul ăsta scriind Seafood Buffet. Dacă vreți să căutați pizza, vreți să căutați orice, la fel ca pe Google Maps, căutați pe AMAP. E bine, noi nu știam asta prima dată, acum știm și e greu să ne mai oprim. Și între timp, asta e stridia mea, e desfăcută, dar trebuie să o dezlipesc de aici. Deci dacă vrei oricum poți să o chem pe doamna, că e pe aici pe lângă că noi. ia Abia uite. așteaptă să intervină. Mamă, Deci dacă uite-te tai- cât de cărnoasă e. Da. Asta e stridia. Cum spuneam, putem să ne luăm oricâte vrem. Ce dăm prin sos, dăm sosul. Ia, sosul, vine sosul. Aoleu, ai grijă că între timp ni s-a gătit vita. O să spune ce face non-stop aici. Ba, o stridie, mai o vită, mai un grătar. E bună, dar tu ești ok? Că pare că are puțin gust. E foarte bună, e bine. Da? Iasmine își face griji că eu uneori mai am alergie la fructe de mare, mai ales la Crustacee. și la crustacee. Dar nu-ți face La griji. scoici Doar nu mi s-au ai, umflat dar- buzele, fi. Ești bine? E bine, e bine.
Ți-am luat și este ție ok. carne din asta, o dăm Da. prin sos. Și ți-am luat și ciupercă. Avem ce face aici ore bune. Eu între timp o să mă Ai bat aflat la la că se închide? Nu contează, vedem. Stăm până ne dă afară. Mi-am luat și niște frigărui din acestea, foarte bune, niciodată nu să dați greș cu așa ceva, pentru că sunt ba din pui, ba din vită, depinde, și au niște condimente foarte bune mereu pe deasupra care fac deliciu. Ia zi. Eu scufund crevetele. Hai, cu fundul pe mâcuț. Am mai băgat unul acolo. La băiță gol. E greu. Nu e nici greu. Nu e ușor. S-a lăsat noaptea afară. A găsit Iasmin și pizza gata făcută. Nu mai O știu. făcea acolo proaspătă, omul. Da, chiar nu mai știu ce să mai comandăm, adică suntem, ce să mai uimiți. Ia zi, cum sunt credeți? Păi nu știu, cred că ăștia am făcut eu singură. Eu tocmai ce am mâncat niște sushi, vreau să spun că e demențial. Da? S-au întâmplat multe de la ultima intervenție. Deci să spun ce am mai găsit. Am găsit, cred că e ceai de iasomie cu lapte, dar efectiv eu am crezut că e lapte de coco sau lapte normal, dar are o aromă atât de puternică de iasomie și Alex și-a dat seama că e foarte bun ca să șteargă senzația aia de picant de pe gât, Da. mai ales piperul de Sichuan. Am mai găsit prăjitura asta cu panda, nu știu ce, dar mi s-a părut drăguță, așa că panda vă salută. Tartă din asta cu ou, ceva care seamănă cu milföi, nu știu, mă rog, ceva cu foi, ceva, plus fructul de ginseng, Da. pe care noi l-am mai încercat și data trecută în China și e ca o combinație între pepene și piersică sau clementină. Și cam asta, dar în rest să știți, am și încă o tartă sau ceva. În rest am terminat tot, să Da, știți. adică ce se vede la noi pe masă, s-a mâncat și s-a băut bine. Da. Și paharul de vin s-a terminat, și hot pot am mâncat tot din hot pot. Am oprit hot-pot-ul. Scoicile, între timp s-a aglomerat, adică tot ce știam noi în Zare că ne aparținea, acum e plin, dar senzația încă o dată nu e una de presiune, adică unii oameni au venit, alții mai pleacă, poți să mănânci în tihnă. Vreau să vă arăt un pic atmosfera. Ia uitați acum ce se întâmplă pe aici în restaurant. S-a aglomerat destul de tare. Preparate mai sunt cei drept, dar s-au mai golit pe alocuri. Și interesant de remarcat cum uitați aici în spate, s-a umplut mega tare. Uitați câte mai sala s-a făcut acum de oameni aici. Deci e full față de ce am văzut când am venit noi. E mega plin la ora asta. Au mai rămas și ceva fructe. Știți cum e, ca la all inclusiv, e bine să vii la început, pentru că la final, na, mai găsești, dar nu mai arată așa de bine cum au fost astăzi când am ajuns noi. Mâncarea încă există, uite și aici la sushi, adică se păstrează încă bine treaba. Și cred că pe acolo pe unde se termină, na, vor face un refill probabil. Mie mi-a plăcut foarte mult și porcul ăsta cu varză dulce, super savuros. A găsit aici Iasmin un milföi, cum i-a spus ea, doar că este cu durian, ceea ce nu prea i-a plăcut. Hai să vedem. Mie întotdeauna îmi place durianul și acest milföi cu durian chiar e fain. Îmi place. Serios? Da, e bun. Ție nu prea ți-a plăcut. Păi da, pentru că ți l-am dat ție și am găsit să-ți place. Milföi cu durian. Eu n-am știut la ce să mă aștept până când am gustat și am simțit mirosul ăla. Durianul chiar e preferatul meu. Îmi place, mai ales în varianta asta, e super bun. Preferatul? Da. Preferatul. Doamne, am făcut și poze cu patronii aici, am prieteni cu toată lumea. Oamenii din China sunt super prietenoși, mai ales când te văd că ești turist. Și bine, ne și simt energia cumva, că ne-am simțit bine aici. A fost, ce să mai zic, zi, hai, cum ți s-a părut? Mi s-a părut ok. Noi n-am știut că avem limită de oră, am avut doar 2 ore și noi ne răfuiam pe acolo, dădeam mesaje, n-aveam nicio Da, treabă. lejer, eu intrasem într-un col de echipă, dar într-un fel au fost înțelegători cu noi, că vedeți că se umple destul de tare în spate. Deci o experiență super. Nu puteam să vizităm Chengdu fără să venim la aceste turnuri gemene, care au proiecții cu LED-uri noaptea, sunt de dreptul spectaculoase.
însă foarte important de reținut este faptul că abia la ora 7 încep aceste proiecții, deci dacă veniți mai devreme o să fie în beznă. Acestea sunt amplasate în Financial City și oferă un spectacol grandios, mai ales dacă ești un pic mai în depărtare. Noi acum suntem chiar la baza lor și o să încercăm un pic să ne ducem mai departe, să le vedem și mai frumos. Și drăguți au și proiecții cu ursuleții Panda, iar din unghiul ăsta se vede mult mai bine tot aranjamentul, toată cinematografia care este în spatele acestei proiecții. Am venit în fața turnelor și într-adevăr arată și mai spectaculos văzută din această perspectivă. Totul e sincronizat, adică proiecția din stânga se duce pe cea din dreapta și invers. Oameni buni și frumoși, vrem să vă mulțumim din suflet că v-ați uitat și la episodul de astăzi. Vă salutăm cu mare bucurie și vă rugăm din suflet să ne dați și nouă un like, un comentariu, un subscribe, un hype și ne vedem cu foarte mare drag în următorul vlog. Numai bine, ceau, ceau!